Scene violente în orașul Corabia. Un tânăr de 37 de ani a fost bătut și aruncat în subsolul unui bloc din localitate. Totul s-a întâmplat în weekend. Poliția a aflat despre caz de la mama victimei, care a sunat la 112 după ce fiul său i-a spus că se află închis în subsolul unui bloc și nu mai poate ieși. Imediat, toate echipajele de poliție au pornit în zona blocurilor din Corabia în căutarea victimei. În tot acest timp, oamenii legii au ținut legătura telefonic cu tânărul rănit. Acesta le-a spus că se află în subsolul unui bloc și că tot ce vede pe o fereastră este o parcare auto. Polițiștii din cadrul orașului Corabia s-au mobilizat și în jurul orelor 11 au reușit să identifice bărbatul, acesta fiind căzut în subsolul unui bloc. Acesta a fost transportat la unitate medicală pentru acordarea de îngrijiri medicale. Potrivit anchetatorilor, atât victima cât și agresorul se cunoșteau și au consumat băuturi alcoolice înainte să se ia la bătaie. Acesta a fost și motivul scandalului. S-au bătut pentru alcool. Agresorul este un bărbat tot din Corabia și a fost prins la scurt timp de poliție. În jurul orelor 10:30, posibilul autor a fost identificat de polițiști pe raza orașului Corabia, fiind condus la sediul unității de poliție pentru luarea măsurilor legale. În urma audierilor, bătăușul a fost reținut pentru 24 de ore, ulterior fiind pus sub control judiciar pentru o perioadă de 60 de zile. Cazul a fost preluat de parchetul de pe lângă judecătoria Corabia, care efectuează cercetări pentru infracțiunile de lovire și lipsire de libertate.